Bulevardul Dunărea din Galați s-a transformat într-o baltă uriașă după o avarie la conductele de apă. Jetul puternic ajungea până la etajele superioare ale blocurilor. În zonă se realiza o lucrare de schimbare a țevilor pentru blocurile din cartier de către o firmă subcontractată de apă canal. Din primele informații ar fi cedat conectorul provizoriu care lega conductele, astfel încât din asfalt a țâșnit o impresionantă fântână arteziană. Înaintea inginerilor, la fața locului au ajuns polițiștii de la local, care au securizat zona pentru a nu exista victime. Locatarii au sunat la apă canal pentru a înștiința despre avaria din cartierul lor, iar reprezentanții societății le-au spus că vina aparține firmei care a realizat lucrarea, iar muncitorii vor rezolva problema. Apa a fost oprită după circa 10 minute, destul timp în care strada să se inunde. Gălățenii sunt nedumeriți acum cine va plăti pentru pierderea apei.